Salutare! Titlul acestui videoclip nu este clickbait, deși cumva poate pare ireal. Astăzi o să vorbim despre timp și impermanență, despre cum nimic din jurul nostru, nici măcar eu, tu sau acest clip pe care îl vizionezi acum, nu este permanent și totul datorită unei simple compoziții ce va dura nici mai mult, nici mai puțin de 1000 de ani. Jeremy Max Feiner, artist și compozitor englez, unul din membrii fondatori ai trupei The Pogues, a început în jurul anilor 1995 să învețe programare. Nu orice fel de programare totuși, ci compoziție algoritmică. Prin intermediul limbajului Super Collider, un limbaj ce folosește algoritmi pentru a organiza notația, datele și MIDI-le pentru compuneri muzicale, Feiner a avut o idee inedită. Ce ar fi să creeze un cântec ce va dura mii de ani, un cântec ce va continua mult după ce clădirile noastre nu vor mai exista, noi nu vom mai exista și practic nimic din ceea ce știm acum nu va mai fi. Astfel, Feiner a început să pună bazele acestei idei imposibile în aparență, iar pe data de 1 ianuarie 2000, la miezul nopții, Long Player, după cum a fost denumită compoziția, a început și va continua fără repetare până la 31 decembrie 2999. Deci, cum funcționează? La bază, Long Player folosește o piesă muzicală deja existentă, care durează 20 de minute și 20 de secunde, piesa procesată prin intermediul unui algoritm. Ce face acest algoritm? Ei bine, cele 20 de minute au fost împărțite în 6 transpoziții diferite, cu mici diferențe față de original, și la 2 minute, algoritmul alege un alt început, un alt start. Fluctuând între cele 6 transpoziții, piesa începe fie cu un pitch diferit, fie cu o viteză diferită. În cele 2 minute imediate după setarea unui nou început al piesei, algoritmul are grijă să altereze tonul, pitch-ul și alte aspecte ale următoarelor 2 minute, încât sunetele create să fie unice. Acestea nu se vor mai repeta decât pe 31 decembrie 2999, când toate combinațiile posibile de frecvențe și sunete se vor epuiza, ajungând astfel la final. Instrumentul folosit este chiar bolul tibetan cântător și chiar și acesta a fost ales cu un scop. În principiu, faptul că, spre deosebire de multe alte instrumente, este mai ușor de întreținut și nu trebuie acordat. Și mai presus de asta, ce poate ilustra mai bine efemeritatea noastră decât o piesă de mii de ani cântată pe instrumente folosite de mii de ani? Compoziția este, într-un fel poetic, oglinda sistemului nostru planetar. 6 secvențe diferite care se aliniază odată la 1000 de ani, urmând să se repete ciclic și tot așa până când nimeni nu va mai fi aici să o asculte. Piramida timpului, a cărei construcție a fost începută în 1993 în Wending, Germania, are în prezent doar 4 blocuri de piatră așezate, al 4-lea fiind amplasat chiar anul trecut, 2023. De ce doar 4? Pentru că fiecare bloc de piatră se așează odată la 10 ani. Piesa Long Player se va termina în 2999, cu vreo 184 de ani înainte ca această piramidă să fie finalizată și cu aproximativ 19 blocuri înainte de finalizarea piramidei. În concluzie, cum putem face ceva ce să dăinuie mai mult decât putem noi înșine? Recent am vizitat Roma și, evident implicit, și Coloseumul, care are aproximativ 2000 de ani vechime, însă nu am fi putut să-l vedem astăzi dacă generații întregi de oameni nu ar fi întreținut construcția, păstrând, pe cât posibil, originalul intact. Long Player este întreținut astăzi de The Long Player Trust și, cu toate că nu vom fi acolo să vedem cu ochii noștri evenimentele din viitorul depărtat, putem doar să sperăm că următoarele generații vor păstra acest cântec milenial mergând. Mulțumesc pentru vizionare. Pe data viitoare.